Atunci când axa HPS mobilizează corpul într-o reacție de luptă sau fugi, hormonii suprarenale reprimă direct acțiunea sistemului imunitar pentru a conserva rezervele de energie. Practic, hormonii de stres sunt atât de eficienți în a reduce funcțiile sistemului imunitar, încât doctorii îi administrează pacienților cu transplanturi pentru ca sistemul lor imunitar să nu respingă țesuturile străine. De ce sistemul suprarenal oprește sistemul imunitar? Imaginați-vă că vă aflați în cort, în savana africană și suferiți de o infecție bacteriană și de o diaree gravă. Auziți mârâitul amenințător al unui leu în apropierea cortului. Creierul trebuie să decidă care amenințare este mai mare. Corpului vostru nu-i va fi de niciun folos să învingă bacteriile dacă lăsați un leu să vă schilodească. Astfel că organismul oprește lupta împotriva infecției în favoarea mobilizării energiei pentru fuga necesară supraviețuirii unei întâlniri cu leul. Ca urmare, o consecință secundară a angajării axei HPS este aceea că această activare interferează cu capacitatea noastră de a învinge bolile. Activarea axei HPS interferează și cu capacitatea noastră de a gândi cu claritate. Prelucrarea informației în partea anterioară a creierului, care este centrul rațiunii executive și a logicii, este semnificativ mai lentă decât activitatea reflexă controlată de creierul posterior în caz de urgență. Cu cât mai rapidă este prelucrarea informației, cu atât mai mare este probabilitatea ca organismul să supraviețuiască. Hormonii de stres ai suprarenalelor produc o contracție a vaselor de sânge prin creierul anterior, reducând astfel capacitatea acestuia de funcționare. În plus, hormonii reprimă activitatea în cortexul prefrontal al creierului, care este centrul acțiunii volitive conștiente și al activității conștiente. În caz de urgență, fluxul vascular și hormonii servesc pentru activarea creierului posterior, sursa reflexelor ce susțin viața, care controlează cel mai eficient comportamentele de tip luptă sau fugi. Deși pentru a îmbunătăți șansele de supraviețuire este necesar ca semnalele de stres să reprime mintea conștientă cu procesul ei mai lent de prelucrare a informației, există un preț pentru aceasta și anume o conștiență și o inteligență reduse. Frica ucide. Vă amintiți de privirile înghețate și speriate de bombe de pe fața studenților mei din Caraibe atunci când au picat la testul pe care îl dădusem echivalentul din Facultatea de Medicină a unui leu fioros? Dacă studenții mei ar fi rămas înghețați în frică, vă pot garanta că la testele finale ar fi răspuns deplorabil. Adevărul este simplu, când ți-e frică, ești mai prost. Profesorii văd asta tot timpul la studenți, că nu iau note bune la teste. Stresul examenului îi paralizează pe studenți, iar aceștia cu mâinile tremurând bifează răspunsurile greșite, pentru că în panica lor nu sunt în stare să acceseze informația stocată la nivel cerebral pe care au acumulat-o cu grijă de-a lungul întregului semestru. Sistemul HPS este un mecanism fantastic pentru a face față stresului acut, însă acest sistem de protecție nu a fost proiectat pentru a fi activ în mod continuu. În lumea de astăzi, cele mai multe dintre formele de stres pe care le trăim nu sunt sub forma unor amenințări acute, concrete, pe care să le putem identifica cu ușurință, să reacționăm la ele și să trecem mai departe. În mod constant, suntem asaltați de o multitudine de griji de nerezolvat cu privire la viața noastră personală, la locul nostru de muncă și la comunitatea noastră planetară, sfâșiată de războaie. Astfel de griji nu ne amenință supraviețuirea imediată, însă tot pot să activeze axa HPS și să provoace un nivel cronic ridicat al hormonilor de stres. Pentru a ilustra efectele adverse ale producerii susținute de adrenalină, să folosim exemplul unei curse de alergări. La linia de start se aliniază un grup de alergători extraordinar de bine antrenați și sănătoși. Când aud comanda pe locuri, se așează în poziția de pornire, sprijiniți în palme și pe genunchi și își aranjează picioarele în căsuțele de pornire. Apoi, cel care dă startul strigă, fiți gata! Mușchii atleților se încordează în timp ce aceștia se ridică în vârful degetelor.
Atunci când trec în modul fiți gata, corpul lor eliberează adrenalina, hormonul care stimulează fuga și le alimentează mușchii pentru sarcina grea ce îi așteaptă. În timp ce atleții așteaptă comanda start, corpurile lor se tensionează anticipând această sarcină. La o cursă normală, tensiunea aceasta durează doar o secundă sau două înainte să se audă strigătul start. Însă, în cazul cursei noastre imaginare, comanda start, care pune atleții în acțiune, nu vine niciodată. Atleții sunt lăsați la linia de pornire, sângele lor este plin de adrenalină și corpul le obosește de tensiunea pregătirii pentru cursa care nu vine niciodată. Oricât de în formă ar fi, acești atleți se vor prăbuși fizic în primele câteva secunde din cauza tensiunii. Trăim într-o lume a comenzii, fiți gata și un număr din ce în ce mai mare de studii sugerează că stilul nostru de viață hipervigilent are un impact sever asupra sănătății corpului nostru. Factorii de stres cu care ne confruntăm zilnic activează mereu axa HPS, pregătindu-ne corpul pentru acțiune. Spre deosebire de atleții de competiție, stresul din corpul nostru nu se mai eliberează de presiunile generate de fricile și grijile noastre cronice. Aproape toate bolile majore pe care le contractează oamenii au legătură cu stresul cronic. Într-un studiu revelator publicat în 2003 în revista Science, cercetătorii au urmărit de ce pacienții care iau antidepresive de tip Prozac sau Zoloft nu se simt imediat mai bine.